Bună și bine v-am regăsit! Ce mai faceți voi? Bine v-am găsit sau regăsit pe acest canal de YouTube, Cărți Audio și Filme. Astăzi am pentru voi un colet foarte mare. După cum vedeți, este cutia lângă mine și nu are loc în cadru pentru că filmez cu telefonul, după cum știți. Acum am luat foarfeca, am fost puțin mai devreme la Petrom, pentru că acolo mi-au trimis. Eu normal vroiam în altă parte, dar în fine nu e departe de casă ca idee, pur și simplu am mai mers 2 minute. Și nu avea loc în Easy Box-ul de aici și mi-au trimis-o acolo, pentru că e destul de măricică cutia asta. Și o să vedeți despre ce este vorba. Acum câteva zile am plasat o comandă pe Libris. Opa, așa, uitați, scrie Libris. Și acum hai să deschidem coletul. Deci o să fie un book haul. Și o să fie ultimul de pe luna aceasta pentru că mă voi potoli, promit. Au fost niște reduceri. Cred că sunt și acum reducerile, pentru că m-am uitat ieri și cred că nu s-au terminat. Era vorba despre editura Litera. Eu nu am luat de la editura Litera. Și aveau reduceri destul de mari, nu știu, 50%, ceva de genul. Peste tot sunt reduceri, să știți, nu doar pe Libris, dar mie îmi place Libris și am găsit cărțile acestea aici, așa că, na. Bun, și haideți să vă arăt ce am luat. Am desfăcut cutia. Aici am primit gazeta Libris, care arată așa. Deci asta e gazeta. Bun. Apoi, am mai primit de la ei un semn de carte, așa, de care mai am. Aici cred că e ceva, un sticker. Iar aici am primit un carnețel cadou, pentru că am plasat o comandă destul de mare. Mini-manuscrisul ideilor mele mari. Și aici poți să-ți notezi, dacă citești, nu știu, cărțile și te-ai oprit la anumite pasaje, vrei să reții ceva, îți notezi în acest carnețel. Foarte drăguț arată. Chiar un gest foarte drăguț, aș putea spune. Așa, bun. Și să vă zic ce mi-a atras mie atenția. Nu cred că am văzut la nimeni această carte promovată sau să vorbească cineva despre ea. Este Femeia cu kimono alb de Anna Jones. Așa arată coperta. Mi s-a părut foarte interesantă. Bineînțeles, e o carte despre o japoneză și legat despre Japonia, cu siguranță. Legat de Japonia. Dar vom vedea la momentul potrivit. Eu le-am luat să fie acolo pentru că atunci când mă atrage o copertă sau un subiect ce pot să citesc și o sinopsis, în fine, pe net, dacă se găsește, atunci, da, o iau. Apoi, imediat vă prezint, mai puțin, că aici niște cărți foarte mari pe care vi le voi arăta imediat. Wow, cât de mare e asta, nu mă așteptam. Legământul apei. Uitați cât de groasă poate să fie. Nu știu dacă are 1000 de pagini, dar se apropie cu siguranță. De Abraham Verghese, autorul bestsellerului Să tai în piatră vie. Eu am auzit de asta, de legământul apei, dar nu mai știu exact unde. Pe YouTube la cineva. În fine, eu sunt abonată la 2 fete, ca idee, care citesc destul de mult, doar că au stiluri diferite și nu știu dacă la una din ele am auzit sau nu mai știu, îmi cer scuze. Dar, da, am auzit de cartea asta și mi s-a părut destul de interesantă și uitați cât de groasă este, deci trebuie să ai timp de ea, clar. Nu e o carte așa, oricum, adică nu poate fi citit oricum, trebuie să te ții de ea, părea foarte mișto, ok. Și apoi, știți că am cumpărat acea carte Stâlpii Pământului și era vorba despre o serie. M-am uitat și eu pe net, am ascultat alte persoane care și-au luat cărțile. Și să vă arăt care, să le iau așa în ordine, pentru că nu știu. Oh my god! Nu știu. Vă zic care este volumul al doilea. Deci avem aici semn de carte.
Și a fost seară și a fost dimineață. Prolog al volumului Stâlpii Pământului. Deci asta e înainte de Stâlpii Pământului. Deci eu am luat Stâlpii Pământului și asta era înainte. De fapt, cred că asta era prima parte, cum ar veni. Da, mamă. Deci cartea asta, ca să înțelegeți, prologul, da, are aproape 800 de pagini, 750. Ailaltă are mult mai mult. Apoi, următoarea. Prima parte. Coloana de foc. Aceasta. Nu știu în ce ordine se citesc. Habar nu am. O să mă uit și eu pe net. Poate știu alții mai bine. Apoi, Armele Luminii. Aceasta. Uitați cât de frumoase. Asta e singura care e cartonată. Restul nu sunt cartonate. Și mi-ar fi plăcut să fie toate așa. Să fiu sinceră. Dar asta e viața. Și aia cu legământul apei tot așa e cartonată. Și apoi O lume fără sfârșit. Aceasta. Care are... Cred că are cele mai multe pagini astea, are 1054. Aceea cu Stâlpii Pământului cu roșu, știu că avea mai puțin, avea vreo 900. Asta are 800 și ceva. Da. Deci, asta cred că are cele mai multe pagini. Și cutia este goală. Și acum am și eu tot această serie frumoasă. Deci asta este Stâlpii Pământului, da? Deci acum am toate cărțile. Deci... Fără deci. Asta este prologul. Asta e continuarea, da? În ordine să le punem. Și aici scrie tot partea întâi. După care... O lume fără sfârșit. Scrie tot așa partea întâi. Deci toate sunt, nu știu în ce ordine se citesc. Și apoi Stâlpii Pământului, Ken Follett, Armele Luminii. Probabil că n-au ordine anume, habar n-am, chiar nu știu. Dar este clar că astea două sunt primele, pentru că ăsta e prologul și asta e prima parte. Și apoi celelalte cumva. Dumnezeu știe cum. Da, bun. Cam astea sunt cărțile. O să vă las un link în cutiuța cu descrieri către aceste cărți pe care eu le-am luat. Și o să vă las și către Stâlpii Pământului, dacă vreți să vă luați toată seria odată. Eu am decis să iau această serie pentru că prima carte pe care am luat-o a fost aceasta. Știți, și am luat-o de doar din greșeală. Și scrie pe ea că este bestseller internațional cu vânzări record. Stâlpii Pământului este romanul istoric semnat de Ken Follett, care a fost tradus în peste 30 de limbi și a avut vânzări de peste 150 de milioane de exemplare. Eu n-am auzit în viața mea ca un roman să se vândă atât de bine. Am auzit să se vândă în 4 milioane, în 10 milioane, dar 150 de milioane eu n-am auzit. Nu știu dacă voi ați auzit, să-mi spuneți. Dar eu nu am auzit chestia asta. Da. Deci de-abia aștept să citesc aceste cărți. O să-mi ia foarte mult să le citesc, pentru că, gândiți-vă, cea mai mică are vreo 750 și cea mai groasă are 1050. Deci clar o să-mi ia foarte mult, pe puțin o săptămână o să-mi iau o carte. Și atunci mă gândesc, nu acum, pentru că am deja pentru luna septembrie, oricum se apropie jumătatea lunii și trebuie să mă grăbesc și eu cu cititul cumva, să termin cu book haul-urile. Dar mă gândesc anul viitor, la început, sau poate când am o perioadă mai liberă, să mă apuc să citesc acel prolog și după aia Stâlpii Pământului. Și să zic așa, o astfel de carte pe lună aș putea să citesc. Pentru că sunt foarte groase și vreau să citesc și alte cărți care sunt mai ușor de citit. Așadar, cred că o să-mi ia 5-6 luni să le termin de citit, eu așa cred. Deci dacă citesc o carte de asta pe lună, vreo 5 luni, cam așa, depinde când încep. Oricum, anul viitor, clar o să le citesc și o să revin la voi, o să-mi iau notițe, bineînțeles, pentru că e complicat. Nu cred că am avut niciodată o astfel de serie cu cărți atât de frumoase, să arate așa, nu știu la care să mă uit. Și să fie atât de groase. Știu că Mizerabili era o carte care era foarte groasă, dar nu așa. Și Shogun e foarte groasă. Dar are 2 volume, nu are 5, 6, 100, în fine. Cred că sunt altele care au și mai multe volume. Dar da, mă bucur că au sosit în sfârșit.
Mă bucur că am reușit să filmez acest book haul. O să vă las acum. Vă doresc o zi sau o seară minunată, depinde de când vă uitați și voi. Trebuie să mănânc și eu ceva pentru că m-am trezit foarte târziu. Acum este ora 1 ca idee. Și am o jumătate de oră în care trebuie să-mi beau cafea, o să mănânc și să plec. Da. Bun. Nu vă mai rețin, v-am pupat. Dacă sunteți noi pe acest canal, știți ce aveți de făcut. Dați un click pe acel clopoțel pentru notificări viitoare. Și abonați-vă canalului dacă vă place ce fac eu aici, dacă sunteți iubitori de cărți, dacă vă place să citiți, dacă vă place să scrieți. Poate îmi lăsați și mie în comentarii dacă ați citit vreo carte din acestea, dacă ați citit această serie, dacă v-a plăcut, ce părere aveți, dar să nu-mi dați spoilere. Doar să-mi spuneți dacă v-a plăcut sau nu și cu care trebuie să încep, dacă cineva știe chestia asta, pentru că eu habar nu am. Bun, nu vă mai rețin, v-am pupat, pa, pa!